persoană și-a pierdut viața azi noapte într-un accident la Viștea de Jos. Potrivit purtătorului de cuvânt al ISU Brașov, Ciprian Sfrăja, azi noapte, la ora 1:08, am fost anunțați de producerea unui accident pe DN1 în localitatea Viștea de Jos. Un autoturism a intrat într-o casă, iar în urma accidentului, 3 persoane au rămas încarcerate. La fața locului s-au deplasat 2 echipaje de descarcerare, 2 echipaje smurt, 2 ambulanțe SAJ și o auto specială cu apă și spumă. Din păcate, o persoană de sex masculin, în vârstă de 21 de ani, a decedat. Aceasta a fost resuscitată de către medici, dar din păcate nu a răspuns manevrelor de resuscitare și a fost declarată decedată. Celelalte 2 persoane, un bărbat de 23 de ani și o femeie de 26 de ani, erau inconștiente și li s-a acordat asistență medicală necesară la fața locului, iar ulterior au fost transportate în stare gravă, inconștiente, la Spitalul Județean Sibiu. La data de 20 martie anul curent, în jurul orei 1, pe raza localității Viștea de Jos din județul Brașov, a avut loc un accident rutier grav. În fapt, un tânăr în vârstă de 21 de ani, care conducea un autovehicul pe drumul național 1, la kilometru 248,800 de metri, a pierdut controlul asupra direcției de deplasare, a pătruns în afara părții carosabile și a lovit un gard de cărămidă al unui imobil. În urma impactului au rezultat 3 victime. Echipajul medical sosit la fața locului a declarat decesul conducătorului auto. Cei 2 pasageri din autovehicul au fost transportați la spital în vederea acordării de îngrijiri medicale de specialitate. În cauză, cercetările continuă în cadrul unui dosar penal instrumentat sub coordonarea unității de parchet competente, în care se va propune soluția legală la finalizarea cercetărilor.